umfli. Bagă-mă în casă că ești frumoasă, hai nu fi pufi. Hai nu fi pufi, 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 fică de umfli, umfli, umfli. Bagă-mă în casă că ești frumoasă, nu fi pufi. Așa, ține-o tot așa. Stai pe TikTok și spargi semințe, când te postezi ești plină de fițe. Ce nebuneală, de plictiseală. Ai nebunit de tot în casă și te crezi cea mai frumoasă. De nebuneală și de plictiseală. Da, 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 ce bine îmi stă așa. Dodosa mea. Pupa, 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 ți-aș gurița. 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 Ține-o tot așa. Stai pe TikTok și spargi semințe, când te postezi ești plină de fițe. Ce nebuneală, de plictiseală. Ai nebunit de tot în casă și te crezi cea mai frumoasă. Expert Production, Joc Music, KPX sunt an pe uraganul. Feel it!